primele elemente organizatorice, dacă cineva rămâne în picioare, acolo pe scenă mai sunt scaune și e interesant să fii în mijlocul evenimentelor. Așa că invit pe cei care au rămas fără locuri să nu stea în picioare, ci să vină pe scenă. Doar pe cei care au rămas fără locuri. Se poate? Vă rog? Da? Mă bucur. Și până când locurile din spate vor fi și ele ocupate, ne facem un obicei de acum încolo, să punem câteva locuri pe scenă, pentru ca nu întotdeauna cei fără loc, dar și uneori cei care au noroc, să poată să stea, vă rog, să poată să stea să vadă cum se face muzică cu adevărat. E greu când ești mic. E greu când ești mic, da? Dar nu e nimic, noi avem răbdare. Dar o să stați cu minți, da? Instrumentul. Doru, instrumentul. Da, scaunele acestea. Are toată lumea loc? Dacă ați vrea să mergeți cu el, să nu-l lăsați singur, că cine știe ce se întâmplă. Deci părinți cu copii în spate și nu prea mulți pentru că nu mai sunt locuri. Deci cei care ați avut locuri în sală, vă rog să rămâneți în sală. Da? Așa. Mulțumesc încă o dată, bună dimineața! La mulți ani! Mă bucur că suntem din nou împreună la cel de-al treilea concert clasic e fantastic din stagiunea 2011-2012. Tema pe care o avem astăzi este muzica de cameră, muzica în familie. Prima întrebare pe care vreau să vă pun este, știți unde ne aflăm noi acum? La Ateneul Român, în sala de teatru, de balet, în sala de concerte. Da? Știe cineva când a fost construit Ateneul Român? 1888. Deci cât de bătrân este Ateneul? 120 și cât? Și 124 de ani, da? Așa. Ateneul Român este o sală de concerte și se pare că numărul 8 are o foarte mare importanță pentru că în sală sunt 800 de locuri. 8. Trebuie să știți încă, nu întotdeauna au existat săli atât de mari de concerte și de fapt sala noastră, te-aș ruga să nu te mai plimbi, da? Mulțumesc! Nu întotdeauna au existat săli atât de mari de concerte, de fapt a noastră este o sală mică, știți că există săli de 4.000, de 5.000, de 6.000 de locuri, nici măcar nu mi le pot imagina. Dar au existat timpuri în care nu numai că nu exista o sală mare de concert, ci nu exista nici radio, nici televizor, nici DVD, nici CD, absolut nimic. Ce exista? Exista muzica. Și ca să te bucuri de muzică, trebuia sau să fii bogat și să organizezi în propria ta casă, în propria ta cameră, concerte, dar la concertele acelea nu puteau participa prea mult artiști, pentru că o cameră este mult mai mică decât o sală atât de mare de concert de 800 de locuri. Sau să faci muzică în familie. Să știi un instrument, să te aduni 2, 3, 4, 5 prieteni să faci muzică sau să fie o familie de muzicieni. Doctorii au tradiție, copiii de doctori de obicei se fac doctori, arhitecții își fac copii arhitecți, profesorii, copiii sunt mândri să pășească pe urmele părinților. Așa există și familii de muzicieni. Muzica de cameră, spre deosebire de muzica sinfonică, se face cu mai puțini instrumentiști, atât cât, să zicem, în cap, într-o cameră. 2, 3, 4, 5, deja înghesuială, 6 și mai mare înghesuială, 7, mai greu. Și familiile de muzicieni. Muzică de cameră, aveți câte scaune? Câte scaune? 4 scaune, da? În cap 4 scaune într-o cameră? În cap. Și invit acum... pianul, dar pianul este un instrument nelipsit din foarte multe case. Cine are pian acasă? Uite câtă lume are pian acasă. Și în cap într-o cameră. Nu unul atât de mare, ci unul mai micuț. Probabil o pianină. Așa. Și acum să invităm în scenă familia de muzicieni pe care o veți cunoaște în această dimineață. Familia de muzicieni în scenă.
Și acum să cunoaștem familia de muzicieni. Am să mă apropii pe rând de fiecare. Încep cu capul familiei. Profesor, universitar, doctor Marin Cazacu, solist al Filarmonicii George Enescu din București, inițiator al proiectului Orchestra Română de Tineret, trup și suflet pentru muzică. Nu greșesc, nu? Constanța Cazacu, flautistă în orchestra de cameră radio, cu multe recitaluri și concerte soliste la activ, înainte de toate mamă și apoi muzician sau întâi muzician și apoi mamă? Întâi mamă. Să o aplaudăm! Iulia Cazacu. La ce cântă ea? La vioară. Este elevă în clasa 10-a la Liceul de Muzică George Enescu din București. Mai avem elevi de la Liceul de Muzică George Enescu? N-avem pe nimeni de la Liceul de Muzică George Enescu. Mai avem pe cineva. Așa, și acolo mai avem pe cineva. Clasa profesoarei Mihaela Mailat. Este la început de carieră, clasa 10-a, dar a demonstrat deja că are ceva de spus și mai ales că poate. Și că din vioara aceea, o cutie minunată de lemn cu corzi de metal, se pot scoate sunete foarte frumoase. Și eleva Liceului George Enescu din București, clasa 12-a, Ștefan Cazacu, deocamdată de 17 ani, dar pe 23 ianuarie face 18, la mulți ani. La ce cântă el? La ce cântă el? La violoncel. Și trebuie să vă spun că lui Ștefan Cazacu îi plac foarte mult locurile întâi. La multe concursuri, locurile întâi. Să-i urăm să rămână în continuare pe locurile întâi, așa cum merită. Eu am făcut prezentările. Marin, te rog să preiei microfonul. Ce ne-ați cântat? Ce ne veți cânta? Bună ziua și bine v-am regăsit și regăsit pe prezentarea voastră, pentru că sunt convins că ne cunoaștem. Am încercat să cântăm exact la instrumentele pe care noi le profesăm în mod obișnuit. Adică noi doi băieții suntem violonceliști, soția mea flautistă și Iulia violonistă. Am cântat pentru început un menuet de Wolfgang Amadeus Mozart. Este o lucrare originală pentru flaut și trio de coarde. Neavând violă, m-am străduit și am cântat eu partea de violă. Dar, așa cum veți vedea în această astăzi dimineață, vă vom cânta foarte curios, chiar și pentru familia noastră, la mai multe instrumente. Și pentru că am început cu Mozart, trebuie să vă spunem că familii de muzicieni au existat dintotdeauna în istorie. Mozart este fiul lui Leopold Mozart și el un mare compozitor și mai ales primul violonist care a scris o metodă de predare a violii. Și, așa cum v-am spus, combinația de astăzi va fi pentru noi familia extrem de atrăgătoare, pentru că vom cânta câte 2, câte 3, câte 4, după aceea într-un ansamblu și mai mare. Următoarea piesă va fi scrisă de Joseph Haydn, este un trio londonez, adică l-a scris la Londra, pentru flaut, vioară și violoncel. Este un rondo finale extrem de atractiv și de rapid. Vă rog să-l ascultați.
Joseph Haydn, pe care tocmai l-am cântat, venea dintr-o familie care e important, trebuie să știți, tatălui cânta muzică populară austriacă, pentru că era un compozitor austriac. Mama lui era o mare bucătăreasă la curtea unui prinț din Austria. Și pentru că vorbim de familii de muzicieni, Joseph Haydn a avut un frate, și el pianist și violonist, ca și Joseph Haydn, care a ajuns să fie angajatul curții princiare de la Oradea, astăzi în România. Și pentru că am început totuși cu familie de muzicieni, continuăm cu o altă familie de muzicieni. Este vorba de Iosef Fiala, compozitor din Boemia, astăzi Cehia, care provenea dintr-o familie de violoncelist, tatăl și mama violonistă, și el știa să cânte la mai multe instrumente, și la viola da gamba, și la violoncel, și la oboi, și a ajuns și compozitor. Din creația acestui compozitor, o voi cânta împreună cu soția ca Constanța, un finale dintr-un duet pentru flaut și violoncel. Aplauze pentru capii familiei Marin și Constanța Cazacu. Aș vrea să știu, este o întrebare pe care o cunoașteți deja, înainte aș vrea să spun celor care au venit și stau în picioare să intre cu curaj, să se uite în jur, că mai găsesc aici pe acolo câte un loc și e mult mai comod să stai pe scaun decât pe scări. Vă rog. Și în loja centrală mai sunt locuri. Întrebarea pe care poate că o așteptați, care oricum o cunoașteți, are cineva ziua de naștere astăzi? Mihai Eminescu, e adevărat, mulțumesc, o să te țin minte. Dar cineva care se află aici în sală, o invit în scenă pe doamna, care presupun că împlinește 18 ani, nu pe acolo, pe aici, sau mai puțin, 18, vă puteți lua de mână. Cum vă numiți? Daniela. La ce liceu? Dacă e 18. La liceul de mămici. La liceul de mămici, perfect. Mămica, dacă va dori să-și facă copilul muzician, are în față cel mai bun exemplu și primește, din partea lui Marin Cazacu, un CD cu familia Cazacu și formația Violoncelissimo, care va apărea mai
târziu pe scenă. Familia de violoncele. La mulți ani! Vreau să știu dacă a avut cineva de curând sau dacă va avea de curând ziua de naștere în următoarele zile. Cine? Cel mai aproape de ziua de astăzi. N-am decât 3. Tu! Când e ziua ta? Astăzi, Astăzi! Câți ani împlinești? 4 ani. 4 ani. Ei, să o aplaud. Cum te cheamă? Cum te cheamă? Sofie, Sofie. Hai să ne întoarcem cu fața la public. Zâmbește-le la cei 4 ani ai tăi, să o aplaudăm pe Sofie. Și nu veniți mai mult decât 3 pentru că mă... Ba nu, așa. În România există multe familii de muzicieni. Știe cineva alte familii de muzicieni? Familia Ilarion Ionescu Galați și Florin Ionescu Galați, din Brașov, dirijor și violonist. Uite, tu capeți un CD, te rog ia-l și să-l asculți, să o rost pe mămica să ți-l dea, cu familia Ionescu Galați, dirijor și violonist. Cine mai are ziua de naștere, dar pe bune? Hai, când ai tu ziua de naștere? Vino sus! Când ai tu ziua de naștere? Cu fața la public. astăzi, Astăzi. Și câți ani împlinești? 7 ani. 7 ani. Mai știți alte familii de... da, aplauze, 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 aplauze! O familie celebră de muzicieni este familia Ion Voicu. Ați auzit de Ion Voicu? Ion Voicu, marele solist, dirijor, fost director al Filarmonicii George Enescu și fiul lui, dirijorul Mădălin Voicu. Ai aici un CD? Da? Cu plăcere. Mai am un singur. Scoate mâna din buzunar. Tu când ai ziua? Pe 12 ianuarie. E bine. Cum te cheamă? Cristi, Și câți ani împlinești? 6. 6 ani. Altă familie de muzicieni. V-ați mai amintit între timp? Da, dar nu erau români, din păcate. Johann Strauss, așa este, dar nu erau români, din păcate. Tomescu, așa este, mama este profesoară, băiatul este mare violonist. Altă familie de muzicieni, uite acolo în lojă se află directorul nostru general adjunct, domnul Nicolae Licareț, organistul nostru care are un fiu, Andrei Licareț, foarte talentat. Din păcate, nici cu Tomescu, nici cu Andrei Licareț nu am un CD, mai am însă un CD cu familia Gheorghiu, Ștefan Gheorghiu și Valentin Gheorghiu. Pianistul Valentin Gheorghiu, care a fost solist al Filarmonicii George Enescu, care are o soție pianistă și o fiică pianistă, care se numește Valentina. Uite aici un CD cu familia Gheorghiu. Mulțumesc! Mai am ceva interesant, te rog? Nu vrei. Tu când ai ziua? Acum, Acum când? Acum, cum te cheamă? Ioana Teodora Scalat. Și câți ani faci? 3 ani. 3 ani. Minunată vârstă ca să începi studiul pianului. Doru, dăm te rog de acolo. Doru, dăm te rog de acolo. Am 2 partituri. Jos, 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 jos de tot. Acelea. Acelea. Minunată vârstă să începi studiul pianului. Avem aici despre pian pentru cei mici, de Elena Laura Dănăilă. Poftim? Despre pian pentru cei mici. Întoarce-te să te aplaude lumea. Coboară. Mai am... Cine mai are ziua aproape de ziua de astăzi? Pe 25 decembrie e cam de mult. Pe 18. Și tu ești mică și scumpică și timidă. Cum te cheamă? Mala. Și câți ani ai? 2 ani și 2 luni. Ei, cam de vreme, dar capeți 3 ani. Dar capeți și tu o metodă ca să poți să înveți pianul. Aplauze! Și tu? Mulțumesc, da? Așa, și ultimul copil? Când e ziua ta? Întoarce-te, te rog, cu fața la public, așa e frumos. Pe 23 ianuarie. Opa! Te poți lua de mână cu Ștefan. Câți ani împlinești? 6. 6. Ei, dacă nu o să cânti la pian, o să citești. Am o carte și pentru tine. Doru, dă-mi o carte pentru copii de 6 ani. Nu, mai jos. Așa. Uite, o să-l citești
Pe habar n-am că avem sponsor editura Humanitas. Aplauze! Citiți, faceți muzică, veniți la concertele Clasic e Fantastic, care sunt posibile doar prin bunăvoința și generozitatea unor sponsori, astăzi Volksbank, Dacia și Savana. Marin? Înțeleg că ați mai fost în sala Ateneului și ați făcut cunoștință cu toate instrumentele muzicale. Dintre cele 4 pe care noi le cântăm astăzi, cel mai vechi creat de omenire este flautul. Flautul a fost creat încă din epoca neolitică, făcut mai întâi din os, astăzi a progresat, e făcut din argint, aur, platină și așa mai departe. Să nu vă dați la acest instrument că nu este din aur sau din platină, deocamdată. Vioara și violoncelul sunt instrumente care au o vârstă aproximativ de 400-500 de ani, dar ceea ce vreau să vă spun, că mă vedeți cu un instrument mai curios în față, acest instrument se numește viola da gamba pentru că se ține între picioare. Pentru că dacă ar fi fost o alt instrument, cum are Iulia în momentul de față, se numește viola da braccia, adică se pune la gât. Dar ceea ce vreau să vă spun este cu totul altceva, că acum 400-500 de ani, cele mai multe instrumente pe care se cântau la curțile princiare erau o gamă întreagă de instrumente de viole. De ce? Pentru că au un sunet un pic mai închis decât vioara. Vioara era un instrument, acum 400 de ani, care se cânta mai degrabă în piață, la bălciuri, pentru popor. Dar aristocrații, regii, nu prea suportau pe vremea respectivă sunetele prea înalte și atunci preferau sunetele mai groase, mai închise, pe care le emiteau aceste instrumente. Și să vă fac o demonstrație, vă voi cânta la o viola da gamba, o creație, să spunem, de acum 400 de ani, o piesă scurtă de Johann Sebastian Bach. Cam astea erau sunetele agreate de regii și prinții noștri de acum 400 de ani. Dar acum trecem la o piesă pe care o vor cânta Iulia și Ștefan. Este vorba de un larghetto, un fel de serenadă, dintr-un duet scris de Franz Danzi. Și el compozitor care provenea dintr-o familie de muzicieni, tatălui era chiar violoncelist, iar el însuși era un mare violoncelist și compozitor. Franz Danzi pentru violă, deja Iulia a trecut la un instrument ceva mai mare, dar o să-l prezint, să vadă că e un pic mai mare decât vioara și are sunetele mai apropiate de violoncel.
Sonia și Ștefan Cazacu. Mulțumim. Cine a spus că astăzi este ziua lui Eminescu? Nu, cineva de acolo a spus că e ziua lui Eminescu. Tu ai spus? Știi o poezie de Eminescu? Cine știe o poezie de Mihai Eminescu? Poftim? Cine știe, cu tot respectul și cu toată plăcerea, să vină să spună, haide, o poezie de Mihai Eminescu. Știm toți cine este Mihai Eminescu, da? Astăzi se împlinesc 162 de ani de la nașterea poetului nostru național. Este și Ziua Culturii Române. Te rog. Să știți că zgomotul din sală nu ne deranjează. Suntem într-adevăr ca într-o familie și într-o familie, într-o casă mișună. Copiii mici, nu e nicio problemă. Pentru că plăcerea de a asculta muzică, există o plăcere mai mare decât aceea de a asculta muzică, de a face muzică și de a face muzică și pentru alții. O clipă, ești rândul 2, așa, ajunge, da? Al cui este acest domnișor? Dacă ați vrea să nu se plimbe pe scenă, puțin respect față de ei, da? Cum te cheamă? Ana Maria. Și ce vrei să ne spui din poezia lui Mihai? La mijloc de codru. Te rog. La mijloc de codru des, toate păsările ies din hugeac de aluniș la voiosul luminiș. Luminiș de lângă baltă, care în trestia înaltă, legănându-se din unde în adâncuri se pătrunde, și de lună și de soare și de păsări călătoare, și de lună și de stele și de zbor de rândunele și de chipul dragei mele. Aplauze! Și un volum de poezii, Mihai Eminescu, pentru... Pardon, 2 volume de poezii, că Eminescu a scris mult. Să te bucuri de ele. Editura Humanitas. Tu erai pe locul 2, tu erai pe locul 3, da? Cum te cheamă, te rog? Mihnea, Mihnea, câți ani ai? 4 ani. Și ce vrei să ne spui? Să-mi lase păsărele. Te rog. De Mihai Eminescu. Te rog. Să-mi lase păsărele, pe la cuiburi se adună, să ascund prin rămurele, noapte bună. Bună dimineața! Cu ajutorul mamei, pentru că el este micuț și încă nu știe foarte bine să citească, primește un compact disc cu poezii de Mihai Eminescu recitate de Mircea Albulescu. O să-ți facă plăcere. L-am spart, l-am scăpat pe jos, mă ierți, n-are nicio legătură cu compact discul. Mulțumesc! Și rândul tău. Cum te cheamă? Vlad, Vlad, câți ani ai? 9 ani. 9 ani. Și ce o să ne spui? Da. Ce te legeni? Te rog. Ce te legeni codrurile, fără ploaie, fără vânt, cu crengile la pământ? De ce nu m-aș legăna dacă trece vremea mea? Ziua scade, noaptea crește și frunzișul mi rărește. Bate vântul frunza lungă, cântăreții mi alungă. Bate vântul dintr-o poarte, iarna aici, vara-i departe. Și de ce să nu mă plec dacă păsările trec? Peste vârf de rămurele trec în storuri rândunele, ducând dorurile mele și norocul meu cu ele. Aplauze! Rupe asta. Ei, pentru că mai avem încă un nehotărât, tu primești un volum de poezie Eminescu și tu ne spui ceva? Scrisoarea 3. Dar nu toată, da? Nici nu știu pe toate, deci... Iată vine un sol de pace, cu o năframă în vârf de băț. Baia zi privind adânsul îl întreabă cu dispreț: ce vrei tu? Noi, bună pace, și de nu fi cu băna, domnul nostru ar vrea să-l vază pe măritul împărat. La un semn deschis-i calea și se apropie de cort un bătrân atât de simplu, după vorbă, după port. Tu ești Mircea? Da, împărate. Am venit să mi te închini, de nu schimba ta coroană într-o ramură de spini. Orice gând ai, împărate, și oricum vei fi sosit, că suntem încă pe pace, eu zic bine ai venit. Despre partea închinării însă, Doamne, să ne ierți, dar acum vei vrea coaște și război ca să ne cerți, ori vei vrea să faci întoarsă de pe acum a ta cale, să ne dai și nouă un semn
de mila măriei tale. De-o fi una, de-o fi alta, ce e scris și pentru noi, bucuroși vom duce cetate de pace, de război. Cum? Când lumea mi-e deschisă a privi gândești că pot ca întreg aliotmanul să se împiedice din ciot? O, tu nici visezi, bătrâne, cât în cale mi s-au pus. Toată floarea cea vestită a întregului a pus. Tot ce stă sub umbra crucii, împărat și se adună să dea piept cu uraganul ridicat de semilună. Bravo, bravo, bravo! Cu interpretare, cu suflet, cu simțire. Bravo! Filarmonica are după masă un concert extraordinar, Ziua Culturii Române, cu un program minunat, Orchestra Sinfonică a Filarmonicii, dirijor Horea Andreescu, vă așteptăm cu drag. După poezie, muzică. Cheamă pe Verona. O invit pe doamna Verona Maier, pianistă, să cântăm împreună un cântec vechi de Paul Constantinescu.
început tata, continuă fata. Iulia Adriana Cazacu ne va interpreta de Henri Viotamp, un compozitor belgian, faimos pentru muzica universală, pentru că este compozitorul care a creat, de fapt, școala de vioară rusă, pentru că el a fost printre primii mari profesori la Sankt Petersburg, a călătorit, printre altele, și în Statele Unite și din acea călătorie a compus această minunată piesă pe care o veți asculta astăzi, Souvenir d'Amérique. Este vorba de Yankee Doodle, o burlescă, variațiuni burlești, adică un pic caricaturale, distractive. Să o ascultăm împreună cu doamna Verona Maier. Participați și voi! Participați și voi! Hai, aplauze!
Cazacu și Verona Maier, Iulia Cazacu și Verona Maier și Yankee Doodle. Aș vrea să știu cine a fost în decembrie la Carnavalul Animalelor de Saint-Saëns. Puțini ați fost. Atunci trebuie să vă spun că atunci ați ascultat cum se întrupează, cum se pictează, cum se redau muzical diverse animale. Elefanți, broaște testoase, canguri, da? Dar, lei, așa este, dar nu era atunci nici un cărăbuș. Acum o să ascultați, Ștefan, știți ce e un cărăbuș? O insecă mică, maro, care face foarte mult zgomot. Zboară așa în jurul tău și te bârâie, nu-ți face rău, e simpatic. Așa cum este și Ștefan Cazacu și Marin Cazacu sunt simpatici. Zborul cărăbușului de Rimski-Korsakov. Trebuie să vă spun exact cum au început copiii mei muzica, pentru că acum se pregătește alea de un spectacol mai special și pentru ea și pentru noi. Eu sunt părinte, ca și dumneavoastră aveți copii și pe care poate că i-ați dori să-i îndrumați către muzică. Muzica începe ca o joacă, iar eu m-am jucat cu copiii mei exact de la vârsta pe care îi văd pe acești copii de la 3 ani. Am inventat pentru ei fel de cântecele ca să poată după aceea să le rețină ușor, mai ales le-am asociat cu cuvinte pentru că era mult mai ușor. De exemplu, ca să poată să învețe cele 4 corzi ale instrumentului, am asociat cu un cântecel pe care, bineînțeles că am inventat. Ascultați-l o secundă și am să vi-l cânt și cu vocea și cu violoncelul. Astea sunt corzile instrumentului, sol, re, la. Pentru asta am creat următoarea melodie. Uța, uța, cu căruța, până la coana măriuța. Copilul se distra pentru că, într-adevăr, aveam o coană măriuță, o vecină de-a noastră, pe care o viziteam destul de des. Și atunci el făcea acest traseu zilnic cu violoncelul, până la coana măriuța. După aceea, o altă melodie foarte simpatică, ați ascultat un cărăbuș, dar un purice n-ați ascultat. Ia ascultați și un purice. Asta ce însemna? Puricele joacă și te pișcă îndată, puricele joacă și te pișcă îndată. Și bineînțeles că îl pișcam pe undeva ca să simtă de adevăratele ce înseamnă un purice. Deci, jucându-mă așa cu copiii, îi vedeți, au ajuns la 18 și 16 ani și astăzi se joacă ei cu instrumentele și cu noi. Și pentru că nu știu copiii dumneavoastră ce doresc să fie când vor fi mari. Eu mi-am dorit toată viața să, când aveam vârsta de 6-7 ani, să devin cântăresc de operă. Sigur, nu am reușit acest lucru, mă mulțumesc și cu violoncelul, slavă Domnului, dar mi-a rămas în suflet vocea umană, care este instrumentul cel mai perfect.
Eu o invit pe cele două cântărețe, vorba de Iulia Deana Cazacu și o colegă de ei, Ana Maria Limban, împreună cu doamna Verona Maier, să vă încânte cu celebrul duet al pisicilor de Gioachino Rossini. Ați ascultat Gioachino Rossini. De același compozitor vă vom cânta o parte dintr-o sonată scrisă pentru 2 viori, violoncel și contrabas. Noi în familie nu avem așa ceva, dar ne-am străduit pentru acest eveniment să învățăm și alte instrumente. Pentru care vioara avem Iulia Deana Cazacu, vioara a doua nu avem, pentru care soția mea va cânta partea de vioară, dar la flaut. Violoncelul, slavă Domnului, eu rămân cu același instrument. Iar băiatul nostru, Ștefan, va trebui să cânte la contrabas.
Această piesă pe care o veți asculta, pentru că sunt foarte mulți copii, e foarte important să știți, a fost scrisă la 12 ani de Rossini. Și nu sunt mulți compozitori în lume care au scris atât de devreme. Primul, cel mai important compozitor a fost Mozart, care la vârsta de 5 ani a scris inclusiv o operă de copilărie care se mai joacă și acum. Printre alții și George Enescu este compozitorul care la vârstă foarte fragedă, la 15 ani, și-a făcut debutul la Paris ca și compozitor, într-un cadru extraordinar, și mulți alți compozitori, printre care Felix Mendelssohn Bartholdi, copil minune. Deci, din creația lui Rossini, Allegro, cu contrabas, violoncelistul Ștefan Cazacu. Aplauze pentru familia Cazacu, muzica de cameră, muzica în familie, Marin, Constanța, Iulia, Ștefan Cazacu. Afișul anunță și niște invitați și până când acești invitați se vor instala pe scenă, trebuie să vă reamintesc, întâi trebuie să vă întreb, vă place Clasic e Fantastic? Vă plac concertele noastre? Mai vreți să veniți? Minunat! Dar trebuie să spun, ca să putem face acest ciclu de concerte care se susține numai prin sponsorizări, avem nevoie de bani. În fiecare concert, de fiecare dată, îmi iau câteva minute pentru a sensibiliza pe cei care pot să ne ajute, să finanțeze. Tu vrei să finanțezi? Ai o pușculiță.
Cu cât se poate în acest moment, avem finanțe, inclusiv concertul din luna aprilie. Să vă spun, concertul din luna februarie, 12 februarie, duminică ora 11, Vocea Umană, cu concursul membrilor corului Filarmonicii George Enescu. Biletele se pun în vânzare joi, 2 februarie, la ora 12, la Casa de Bilete din incinta Ateneului Român. Pentru luna martie avem un concert clasic jazz și pentru luna aprilie, de 1 aprilie, avem opera, muzica, teatru muzical, personaje care cântă. Mulțumesc părinților care au contribuit cu 1000 de lei la acest proiect și datorită lor vom putea merge mai departe, dar este nevoie de mai mult și trebuie să mulțumesc sponsorilor care ne-au fost alături până acum și care sper să rămână alături, Volksbank, Dacia, Savana și Humanitas, pentru că datorită Humanitas aveți cărți și CD-uri atât de frumoase. Ne-am înmulțit, cel puțin scaunele. Familia Cazacu este o familie de 4 persoane, dar există o familie mult mai mare care se numește familia violoncelelor. Da? Îi invităm în scenă? Da, invităm în scenă pe studenții mei de la clasa de violoncel de la Universitatea Națională de Muzică din București, ansamblu Violoncelissimo. Da. Câte violoncele! Câte violoncele! Familia violoncelelor! Și un contrabas. Și o percuție. Această formație, sigur, ei sunt din generația nouă, am înființat-o în 1996, în memoria profesorului meu. De fapt, fiecare dintre noi avem o persoană dragă, căruia am dorit să-i dedicăm aproape în fiecare zi un gând deosebit. Gândul meu se îndreaptă aproape în fiecare zi către unul dintre cele mai deosebite personalități și persoane și om adevărat, așa cum a fost Serafim Antropov, în memoria căruia am înființat chiar o fundație și în memoria căruia există Orchestra Română de Tineret și există ansamblu Violoncelissimo. Vă vom cânta acum, pentru început, o lucrare a unui compozitor austriac, Johann Schrammel, Viena rămâne Vienă, un marș. Dar noi l-am adaptat situației actuale, nu suntem o orchestră sinfonică cum este scris original, ci suntem un ansamblu de violoncele la care am adăugat un prieten contrabasist, Răzvan Popescu, și la percuție Ilinca Lorenz, o versiune care am putea să o numi București rămâne București.
Vă vom cânta o melodie pe care sigur o recunoașteți ușor, numai că veți fi ușor păcăliți, pentru că va devia în cu totul altceva. Mozart a scris o celebră piesă, Alla Turca. O să începem cu Alla Turca, dar după aceea o să vedeți că se transformă în cu totul altceva. Părinții probabil că știu foarte bine piesa pe care vom cânta în continuare, dar copiii probabil mai puțin. Liber Tango de Astor Piazzolla. Așa cum mulți de persoane fac carieră, sunt și lucrări, piese care fac mare carieră. Această piesă ați văzut-o și la televizor, făcea reclamă și la diferite lucruri în care pasiunea era pe primul loc. Liber Tango de Astor Piazzolla într-o versiune violoncelissimo.
Aplauze pentru violoncelissimo. Aplauze pentru muzica de cameră, muzica în familie. Vă place? Mai vreți? Marin, cântăm dansul țărănesc? Cântăm dansul țărănesc? Mai vreți un dans țărănesc de Constantin Dimitrescu de Ziua Culturii Române? Cântăm Dimitrescu dansul țărănesc. Clasic e fantastic, muzica în familie, Marin Cazacu, Constanța Cazacu, Iulia Cazacu, Ștefan Cazacu, violoncelissimo, nu sunt foarte mulți, dar fac minuni. Știu că mai este un bis, da? Mai este un bis. Trebuie să vă spun, să vă mulțumesc că ați fost aici, să mulțumesc din nou sponsorilor, Dacia, Volksbank și Savana, să rog pe potențialii sponsori să se gândească la noi, să vă reamintesc ce a spus maestru Ilarion Ionescu Galați, cultura costă, dar incultura costă și mai mult. Să vă spun că mai frumos și mai plăcut decât să asculți muzică este să faci muzică și să o împarți cu cei dragi. Ne vedem pe 12 februarie, biletele se pun în vânzare joi 2 februarie la ora 12, Vocea umană și bisul, violoncelissimo. Vă vom cânta dintr-o opera lui Jacques Offenbach, Orfeu în infern. Să vedeți ce făcea Orfeu în infern. Cânta un can-can.
la la.